Pe scenă timid, iar zâmbetul său și sunetul viorii au cucerit iremediabil inimile tuturor. Eurovizionul l-a făcut celebru în întreaga lume în doar câteva minute. De când a câștigat concursul acum 3 ani, viața artistului norvegian Alexander Rybak s-a schimbat complet. Colindă lumea în concerte, scrie piese continuu și colaborează cu artiștii pe care îi simte aproape de sufletul lui. Unul dintre ei este românca noastră, Paula Selling. Despre colaborarea dintre cei doi vorbim chiar acum cu Alexander, pentru că este invitatul meu azi la Observator. Hello, Alexander. And, bună, Alexander. Welcome to our show. Și bine ai venit la noi. Încercam să înțeleg ceea ce spuneai tu în română, dar ai priceput? Nu. Am înțeles doar Eurovision. Yes. Cum spui asta în română? Yes, very nice. Este foarte frumos. You know some other words in Romania. Știi și alte cuvinte în limba română? Bine, mulțumesc. Ce faci tu? No, but I don't know the answer to that. Nu știu răspunsul la asta. Bine, means thank. Okay, Okay, I'm fine. Okay, really, I Sunt should bine. prepare myself more. Cred că trebuia să mă pregătesc mai mult la limba română. Your third time here in Romania. Este a treia oară când vii aici în România. Da, în această țară. What do you Very like most? smiling people. Sunt oameni care zâmbesc foarte mult. Mă face să mă simt foarte bine. When I landed, Când am aterizat ieri, there were a lot of people waiting erau foarte mulți oameni care mă așteptau and presents and cu cadouri. so nice. And Era atât de frumos. And then I was driving with the university, you know, the zero. Și când am condus and I saw către even universitate, more când am văzut și mai mulți oameni care mă așteptau, posters and things. erau mult mai multe postere, dar probabil nu erau pentru mine. No, but you have a Nu erau. Aveți aici o situație ciudată. Da, știu, dar aș vrea să vorbesc mai mult cu tine despre muzica ta și despre planurile tale cu Paula aici în România. Știu că aseară ai fost în studio cu ea. Ce ai înregistrat? Și astăzi, de fapt, I'm here this time only de data asta sunt aici studio thing. doar pentru a intra în studio. As I can see now on the screen earlier, I'm composing a song for Compun un cântec Paul and me. pentru mine și pentru Paula, I hope will care sper să fie for both our foarte potrivit pentru ambele voci, atât pentru vocea mea și pentru personalitățile noastre. time since she was Pentru că m-am gândit la asta de foarte mult timp, de când cânta ea cu Uvi Martin din Norvegia. Când v-ați cunoscut prima oară? Când ai întâlnit-o prima oară? Am întâlnit-o Eurovision in Oslo 2000. la Oslo, la Eurovision, în 2010, dar nu am avut prea mult timp să stau de vorbă cu ea și mi-am amintit că a fost acolo și că era foarte caldă și zâmbitoare. Și Her voice, mi-am dat seama că ar fi un lucru bun să lucrez cu vocea ei, să fac un duet cu ea. You decide Când ai decis acest lucru? together. Să lucrați împreună, să colaborați. well, I decided a long time ago. Am decis acest lucru cu mult timp în urmă, dar a trebuit să o invit și pe în această echipă și acest lucru s-a întâmplat acum o jumătate de ani. Romania. Când ai fost prima oară în România, am dreptate? Când ai fost la show-ul nostru X Factor? That was again Da. Paula. Și am fost invitat din nou de Paula Yes. și m-am gândit, da, de ce nu? To start. Ăsta How este did you exact modul enjoy în care your vreau să appearances încep. at Romanian X Factor? Te-ai distrat? Ți-a plăcut experiența de la X Factor? Da, You don't take show business like dar nu iei show business-ul ca fiind foarte strict. fun. Voi vă distrați I like that. și lucrul acesta mi-a plăcut. Music is a way to make Faptul că friends. muzica este o modalitate de a-ți face prieteni aici în România. Pentru că nu este la fel peste tot. What you are doing with Paula also? Yeah, Și ceea ce faci tu cu Paula de asemenea, da, și cu echipa ei. Este o echipă minunată. group of people, yeah. Este un grup minunat de oameni. Dar despre cântec, cum este? Spune-ne mai mult. Este un cântec vesel? I wouldn't call it especially happy, but it's Nu not l-aș numi sad either. It's about fericit, dar nu este nici trist. Este vorba de o situație când doi oameni, când te desparți de o persoană go to hell, right? și știi că totul se va destrăma, dar totuși You're clinging to te that ții de această, love you have for your partner and de dragostea pe care încă o ai pentru partener. personal. N-are nicio legătură cu viața mea personală, promit. About, I would if you just- mention it, I can't help asking. Dacă tot ai menționat-o, nu mă tot abține dacă ai o prietenă. Not answering.
pot să mă abțin și să nu răspund. Two people must answer, not one, right? So Este o întrebare la care răspund doi oameni, nu unul singur. Then we let's have talk we about have the different video. situations in life. Avem situații diferite. Talk to Paula about Ai vorbit cu Paula despre videoclipul No, pentru but acest I'm cântec? really hoping for a Nu, music. dar I love sper videos. I have să discutăm, pentru că mie îmi plac videoclipurile și pentru că îmi plac foarte mult videoclipurile și am făcut the best. mai multe videoclipuri decât cântece și soțul ei este cel mai bun dintre toți pe care i-am văzut. He has done some videos for Și a făcut niște videoclipuri foarte bune He'll do it again. pentru ea și sper să facă din nou și pentru acest cântec. name of the song? Poți să ne spui numele It's cântecului? called Se numește I Will Show You. I Will Show You. Which doesn't say anything, right? But it's Care deocamdată nu spune nimic, este I'll vorba show you how despre much I still love you. It's like, faptul că îți voi arăta cât de mult încă te iubesc. O să-ți demonstrez acest lucru în seara asta. We are all dying to see you in concert. Toți murim de nerăbdare să te vedem în concert. When you Nu, sing să nu for, muriți. for us. O să ne cânți? Maybe right here in Bucharest. Poate chiar aici în București. shows, but it would Am be făcut nice to niște show-uri de televiziune și ar fi frumos să am și o apariție în concert, dar din nou Therefore, I'm very happy also to sunt foarte fericit work with Paula. să lucrez cu Paula pentru că noi am putea să facem un astfel de lucru împreună. Poate ea să cânte niște cântece, eu să cânt unele de ale mele și împreună. Yeah, people will be happy and have a Oamenii ar fi foarte fericiți și noi evening. Thank you very ar much. fi o seară minunată. Mulțumesc foarte mult, a fost frumos să te cunosc, mi-a plăcut și mie să stau de vorbă cu tine. Din Tag Media Academy se pregătește